România, țara noastră, s-a dus de rău până în 2020. Adică doar YouTube-ul în 2018 era mult mai bun. Acum toți oamenii sunt cringe. Super cringe. Și există unele canale care nici măcar nu merge să fie apreciate, deși au foarte mulți subscriberi și nu înțeleg de ce. Eu aș trebui un pic mai bun apreciat. Adică vocea mai trebuie un pic schimbată, deși vocea mea acum mai bună, am încercat să repet foarte mult. Și în general repet singur, dar asta nu e ideea. YouTube-ul e ceva unic în România. E cringe și vă rog nu fiți așa. Și nu doar YouTube-ul e problema. De exemplu, babe și copii, nu zic doar babe, dar există bătrâni din aia morocănoși care țipă peste tot. Și te dai jos de pe proprietatea lor. Sau țipă în general. Copii care nu poartă mască. E jale la noi. Adică, în general, ar fi ok dacă n-ar exista oameni din aia. Da, că tot vorbim de oameni, PNL, îi și ăsta jale. Cine l-a votat? Adică, înțeleg că ar trebui să votăm pe cineva care vrea să facă lucruri mărețe, dar când zice unul că vrea să facă spitale, străzi și acoperișuri un pic mai frumoase, da, pe ăla îl cred. Dacă zice cineva ceva exagerat, cam e prea, domne. Domne, de la... nu de la mine, nu o să folosesc așa ceva. Dar e prea mult pentru mine. Și pentru mulți. Adică ce e prea mult strică. Și se recunoaște, eu o recunosc de acum după față și după cum vorbește, dacă e fake sau nu. Și din cauza că m-am obișnuit atât de mult cu oameni care mint, încă știu deja. După comportamentul lor. Însă nici doar asta nu e problema. Școala e mai mare problemă. Ministerul Educației închide doar școlile și le deschide la loc. Ce faci acolo? Nimeni nu înțelege. Deci e un total haos cu aia. Președinții și guvernanții de toți. Zic că la orice categorie. Și nu doar la școală sau în general, la tot. Dacă n-ar exista oameni așa corupți, atunci ar fi ceva. Aia nu face sincer nimic și nu va face vreodată. Că și guvernul cred că vrea să rămânem proști ca să nu știm noi că vor să ne fraierească, ci să credem în ei. De-aia există atât de mulți oameni proști, de-aia există atât de mulți oameni care cred în tot ce le spui. Din cauza că n-au învățat la școală. Ochiulit din cauza că nu i-au mai plăcut și de-aia școala va rămâne mereu un coșmar. Dacă vor fi oameni la fel. Vor încerca să facă școala și mai rea, să nu se mai suporte ca toți oamenii. Asta e părerea mea, dar până la urmă cred că e chiar adevărată la cum se comportă aia cu noi. Și nici măcar asta nu e cea mai rea parte. E coronaul. Nici măcar n-ai voie să ieși afară fără mască. Ce e asta? Unde locuim aici? Mai rău dacă conduce PNL-ul decât Ceaușescu. Adică eu nu sunt fan de la Ceaușescu, dar până la urmă au făcut și el ceva bine în viața lui. Nu că au făcut doar, au făcut lege și, sincer, mai multă dreptate decât au făcut PSD-ul sau PNL. Scuzați. Și de aia. Plus că eu încep de acum să postez mai mult și videoclipul cu Shelly / noul videoclip al lui de muzică Forțini. Da, nu mai fac din cauza că probleme tehnice cu prietenii. Am vrut să fac asta cu Bral 21 și încă unul Sebi. Știu că are Insta, nu știu cum îl cheamă.
de un copil de 12 ani și am vrut să fac cu prietenii mei asta. Am stat mai mult pe telefoane, până la urmă am lăsat la jumate videoclipului și n-am mai avut chef să fac deloc. Sper că v-a plăcut.